Salut! Salariu mare versus experiență. Cam despre asta e vorba în video de astăzi. Voi, tinerii care vă căutați joburi, vă gândiți la două lucruri. Ce să fac eu? Să caut un job care îmi dă un salariu foarte mare sau să caut un job unde o să câștig experiență? Și aici, normal, sunt fel și fel de păreri. Toate bune. Adică e bine și așa și așa. Dar haideți să le punem puțin în balanță. Cum consider eu? De exemplu, dacă vrei să te uiți după un salariu mare, când îți găsești primul job, factorii care ar trebui să te determine să pleci în direcția asta ar fi câtă educație ai tu. De exemplu, poți să termini școala generală, liceul, facultatea, încă o facultate după doctoratul. Deci vezi unde te poziționezi. Dacă tu ai trecut de facultate și mai ai încă ceva după, cum ar fi higher education, să zicem că mergi pe cariera asta de doctor, de avocat, sau dacă ai un doctorat, atunci da, te duci după un salariu mare. Că se presupune că în timpul ăla când tu ai făcut extra mai mult, educația asta mai multă, ai câștigat și experiență, că de obicei educația asta vine cu ca să ajungi acolo, ca să faci higher education ăsta, faci foarte multă practică, cel puțin așa e normal să faci. Deci tu deja ai un pic de experiență sau atunci ai și un pic de experiență, ai și o educație foarte bună, deci poți să faci, să urmărești, să cauți un job foarte bine plătit. Deci dacă ești acolo, da. Dacă nu ești acolo, ce zic eu că trebuie să faci este să te uiți după experiență. Motivele sunt simple. De exemplu, să zicem că îți găsești un job cu un salariu foarte mare. Nu știu cum, nu contează cum l-ai luat, ești acolo. Acum tu când o să vii la servici, din cauza că primești foarte mulți bani, trebuie să dai un randament egal sau aproape egal cu al colegilor tăi. Colegii tăi fiind acolo, evident că ei au făcut față, deci au avut experiență, nu știu ce au avut, dar au făcut față și sunt acolo. Tu, ca să faci compete cu ei, adică să nu rămâi în urmă, să facă mișto de tine, să te dea afară ăștia, chiar trebuie să faci față. Și cum faci tu față dacă nu ai experiență? Îți spun eu că nu faci, deci o să faci fail. O să te simți mizerabil, nu o să fii fericit. Singurul lucru care o să-l ai o să fie bani. Da, la sfârșit de lună îți bagă la un tank de bani în buzunar, dar tu ai stat, adică satisfacția ta e zero. Și, bineînțeles, probabilitatea de a te da afară e destul de mare. Deci în cazul ăsta 2, când tu nu ai toată higher education ăsta, recomandarea mea, cel puțin din experiența mea și altora care îi cunosc, este că trebuie să alegi după experiență, nu după bani. Deci trebuie să alegi o firmă care nu e o corporație, că ăștia dau bani mulți, ci o firmă mică unde tu chiar poți să te duci să înveți meserie. Ce meserie faci tu, nu contează. Acolo, în firmele astea mici, ei sunt mai mult așa, ca o familie. Deci când tu ai probleme, ei te vor ajuta. Când tu ești struggle la muncă, nu știi în ce direcție să o iei, nu știi ce să înveți, nu știi cum să rezolvi ceva, sigur cineva va veni să te întrebe. Ai nevoie de ajutor, care e fi problema, inclusiv patronii de firmă, că dacă e o firmă mică, să zicem sub 20 de angajați, ei se cunosc pe nume, adică se ajută unul între altul, unul pe altul. Deci or să vină să te ajute și ajutându-te o să-ți dea și niște sfaturi, adică nu o să vină la tine să zică vezi că trebuie să te duci încolo sau încolo. Nu, o să spună, uite, în situația în care tu ești, ca să rezolvi problema, ar trebui să faci 4 ocolișuri și după aia ajungi la țintă. Adică îți vor da detalii. Făcând treaba asta pentru câțiva ani, o să te ajute foarte mult să poți eventual să aplici pentru un job foarte bine plătit. Bineînțeles, acum fie vorba între noi, dacă tu reușești să iei un salariu care să te mulțumească la o firmă mică, e mult mai bine decât la o corporație. Că la firma mică, ai văzut cum e, îl sun pe șeful și zici ajung și eu mai târziu astăzi că mi s-a spart cauciucul la mașină. Sau trag și eu o fugă în pauză 2 ore că mă duc să mă tund. Sau trebuie să mă sun și eu copilul de la școală, dar revin imediat. Faze de-astea. Ești bolnav, îl sun pe un coleg. Bă, poți să mă acoperi și pe mine mâine? Da. După aia ai trimis la patron și îi spui mâine stau și eu acasă că sunt bolnav,
îl am pe colegul care o să facă ce aveam eu de făcut. Și te înțelegem. La corporație e mai altfel. Din cauza banilor ăia foarte mulți care ți dau, te vor la servici, și bolnav, și șchiopătând, și cum vrei tu. Numai să fii acolo prezent ca să pontezi. Deci asta e părerea mea pentru voi, când este între ce să alegi, între bani mulți sau experiență. Dacă ai o educație mare, deci ai stat foarte mulți ani în școală, ai făcut foarte multă practică, te consideri bazat, în sensul că ai experiența necesară și vrei să fii bine plătit pentru treaba asta, da, du-te după bani. Nu ai foarte multă experiență de lucru și nici școală foarte multă, du-te după experiență. Numai aia te va ajuta să te... Și în final, mai e un aspect. Indiferent că... Deci, nu știu dacă... Un lucru foarte important este cum ești tu, genetic, ca om. Și chiar dacă te duci după bani sau te duci după experiență, e foarte important ca firma unde te duci tu să aibă o cultură care să se potrivească cu tine. Dau un exemplu dintr-o industrie de asta mai... ca să înțelegeți mai bine. Să zicem că mergi într-o firmă de avocați, să te angajezi, ești avocat. Și acolo sunt avocați de ăștia de persoane, de injury, unde acolo sunt tot felul de cazuri de astea mizerabile, nebune și așa mai departe. Deci firma aia e plină de oameni de ăștia tough, foarte duri, foarte pragmatici, foarte reci și așa mai departe. Că asta e firma, adică asta e natura ei. Indiferent câți bani îți dă ăla acolo, tu dacă te duci și nu ești o astfel de persoană, nu o să poți să te integrezi. Deci e clar că nu poți să te integrezi. Dacă ești o persoană mai liniștită, evident trebuie să cauți o firmă care e mai liniștită, adică care face, de exemplu, contracte la companii sau drepturi intelectuale sau orice altceva. Deci vezi unde te duci. Și la fel cu orice altă carieră. Analizează un pic cultura firmei respective și vezi cum e. Mă uitam că voiam să filmez că a trecut un grup de motocicliști, dar n-are rost, foarte frumos. A venit primăvara și lumea începe să se miște. E un lucru pozitiv și pentru economie, că începem să ieșim afară din casă, începem să cheltuim bani și așa mai departe. Și se vor genera joburi mai multe, astfel încât tu, ca și tânăr, care te uiți la video să vezi unde te duci după bani sau după experiență, o să fie mai bine pentru tine. Vor să fie mai mulți bani și eventual mai multe joburi. Cam atât. Sper că v-a ajutat. Dacă sunteți în situația asta între a decide, lăsați un comentariu, spuneți despre voi, unde sunteți, ce fel de meserie căutați și cine știe, poate cineva o să vă ajute sau o să vă dea o recomandare sau o să vă ofere un job în comentarii. Bun. Mulțumesc, ne vedem în video următor. V-am pupat. Pa!